สวัสดีค่ะ My name is Nisara. Welcome to Changchi Kitchen. Astăzi pregătim împreună pachetele de primăvară, unul din cel mai clasic preparat chinezesc iubit în toată lumea. Aici, la Nisara, îl pregătim folosind rețeta originală și ingredientele de la Shanxi. Este foarte ușor de pregătit și foarte gustos. Haideți să-l pregătim împreună. La început tăiem varza, ceapa, morcovii. Adăugăm muguri de fasole, muguri de bambus și tăiței de soia de la Shanxi. Toate ingredientele vin adăugate în wokul încins, amestecate bine și prăjite la foc mare. Nu durează mult. În câteva minute totul este gata. A sosit momentul să rulăm pachetelele. Rețeta originală cere foaie de hârtie de orez, dar dacă nu găsiți, foile de plăcintă fină își fac treaba foarte bine. Pentru lipirea aluatului, secretul este apă cu făină. Între timp, uleiul se pune la încins în wok, foarte important. Aici, la Nisara, folosim wok oil de la Shanxi, care menține temperatura și este perfect pentru prăjirea la wok. Acum, spring roll-urile sunt gata pentru a fi băgate în wok. Aveți grijă să le puneți cu atenție în ulei. Când rulourile s-au rumenit, durează aproximativ 2 minute, le întoarceți pe partea cealaltă. Rumenite fiind pe ambele părți, se scoate pe un șervețel pentru a absorbi uleiul în exces. Aranjăm platoul. Pachetelele pot fi servite întregi sau tăiate și aranjate. Sosul tradițional cu care pachetelele sunt servite e sosul dulce iute de la Shanxi. Pachetele de primăvară, o delicatesă chinezească perfectă pentru un party cu prietenii. Acum, cu Shanxi, le puteți pregăti în orice moment. Changchi, Foarte asiatic, foarte simplu.